Locuiesc în Mangalia de foarte mult timp și au adus aportul implicit și la dezvoltarea localității și au muncit o viață întreagă cu demnitate. Iar pentru asta, lunar, municipalitatea, prin Serviciul Public de Asistență Socială, recompensează persoanele care au împlinit 70, 80, 85 și 90 de ani. În plus, familiile care au împlinit jumătate de veac de la căsătorie se bucură de aceeași recunoștință. Potrivit hotărârii Consiliului Local, septuagenarii primesc de la primărie 350 de lei, octogenarii, cei care au împlinit 85 de ani, precum și nonagenarii, câte 400 de lei. Familiile care au împlinit 50 de ani de la căsătorie au primit câte 200 de lei. Până în luna ianuarie inclusiv, iar începând cu luna februarie, recompensa financiară s-a majorat la 400 de lei. Reprezentanții Serviciului Public de Asistență Socială Mangalia invită toți beneficiarii la sediul din strada Delfinului numărul 1 din Mangalia, în intervalul orar 8-12, să-și depună actele în luna în care împlinesc vârsta pentru a beneficia de aceste măsuri sociale.